Salutare, dragi prieteni! Vreau în primul rând să vă mulțumesc pentru toate aprecierile și like-urile care le-am primit de la voi în legătură cu tutorialul trecut și lucrul acesta m-a determinat să mai fac un tutorial, poate chiar două, și să continui să vorbesc despre paduri. Vreau să încerc să cuprind toate problemele care le întâmpinăm în lucrul cu padurile și sper să nu îmi scape nimic. În tutorialul de astăzi vreau să vorbesc despre cum punem o returnelă pe pad. Vreau să împart acest tutorial în 3 părți. Prima parte vreau să fac o returnelă manual, deci un pad de la zero. În partea a doua aș vrea să import o returnelă dintr-un style pe pad, iar în partea a treia vreau să fac un fișier MIDI, nu am unul pregătit așa că o să fac unul așa rapid, și vreau să import dintr-un fișier MIDI un track, o returnelă, să o pun pe pad. Bun, să trecem la partea întâi. Deci, așa cum am zis, aș vrea să fac o returnelă și să o pun pe un pad. Deci, pentru aceasta, apăsăm record, record new pad, ok. În prima pagină ne alegem instrumentul, eu o să pun un sax, o să pun un tempo, să zicem de 75, pad sync o să pun pe beat, să zicem, mergem la pad track controls, pentru că este sax, aici alegem la track type, alegem ACC acompaniament. La trigger mode o să pun retrigger sau repitch. Expression-ul dau un pic mai sus, 125. Așa, și cam atât. O să cânt ceva simplu și hai să-i dăm drum. Am uitat să pun și lungimea CV-ului. Deci probabil 10 măsuri îmi vor ajunge. Bun, o probăm. Bun, după cum ați văzut sunt 8 măsuri, deci lăsăm pe 8. La gamă am cântat din re major, deci selectăm re major. Mai facem un test.
tot este perfect. Ce vreau să vă spun acum, o setare foarte, foarte importantă. Mulți nu știu de setarea asta și am văzut paduri prin unele seturi care aici la track type erau puse pe drums pentru că nu știau să seteze corect. Dacă era setat pe acompaniament, la entity type și table trebuie neapărat să punem pe fixed no transpose. Când vorbim de returnelă, trebuie să înțelegem că returnela va fi fixă. Deci va fi doar dintr-o gamă. O vom putea cânta doar dintr-o gamă. Nu putem să o cântăm dacă o facem din re major, să o cântăm din mi major. Doar dacă intrăm înapoi la pad edit, mergem la transpose și o dăm plus 2, deci un ton mai sus, mai jos și așa mai departe. Și după aceea o salvăm. Deci dacă o facem din re major, când o vom pune pe pad, va trebui să o cântăm doar din re major. Nu este altă stare. Pentru că dacă aici alegem alți parametri în afară de paralel, în afară de fixed no transpose, să zicem că alegem paralel no transpose, în momentul în care vom cânta cu ea și la ritm vom schimba armonia cu mâna stângă, se va deregla și returnela. Vreau să vă arăt exact cum se întâmplă acest lucru. Deci ați văzut, nu se poate cânta. Nu poți să-ți iei armonia și returnela să meargă în continuu și normal, decât dacă o punem pe fixed no transpose. Bun. Alt lucru foarte important, când salvăm returnela, e bine să punem și gama, ca să știm din ce gamă o cântăm, ca să nu ne încurcăm, să zicem cântăm un style din do major și noi avem returnat din re major și atunci ea cântă într-o gamă și noi cu armonia într-o altă gamă. Bun. O salvăm. Sunt aici. Re major. Așa. Ieșim afară și o testăm cu un style. Bun. Deci, cred că ați prins ideea. Cum am zis, din altă gamă nu putem să o cântăm, doar din re major. De aceea i-am pus și numele. Când dăm să o selectăm, vedem acolo o gamă și știm din ce gamă trebuie să cântăm returnela. Ok. Mergem mai departe. Așa cum am zis, în partea a doua aș vrea să iau o returnelă de pe un style și să o pun pe un pad. Pentru aceasta aleg un style. Am o returnelă, dacă mai țin bine minte, pe intro 3. Haideți să vedem. Bun. Intrăm în record, new pad. La pad edit
style copy, selectăm ritmul, de unde luăm returnela. Da? Am selectat ritmul. Acum selectăm de pe ce element al ritmului o luăm. Deci de pe intro 3 și de pe ACC5. N-am verificat, dar acolo cred că este. Pe ACC5. Bun. Executăm, da. Așa cum am zis, setăm așa rapid ce trebuie setat. Cred că deja v-ați familiarizat cu aceste setări. Așa și da. Instrumentul este deja luat, să testăm. Gama s-a pus automat, doar că este do minor. Și să zicem că eu vreau să o cânt din re minor. Returnela și cu ritm. Ce facem? Mergem la meniu, pad edit, transpose și o punem plus 2, da? Deci un ton mai sus. Executăm. Ne întoarcem în prima pagină și în loc de do minor punem re minor. Pentru că i-am făcut transpose la re minor. Bun. Facem un scurt test. Dăm un pic mai jos și tempo. Așa. Să vedem. Bun. Haideți să o salvăm. Stau acum. Re minor. Așa. Ieșim și facem un test să vedem. Bun. Cred că începe să prindeți ideea, nu este așa complicat. Dacă urmăriți de câteva ori aceste operațiuni, probabil că le veți face după aceea și cu ochii închiși. Nu este complicat absolut deloc. Ați văzut că totul este ok, merge bine, cântă bine, se sincronizează cu ritmul, deci este tot în regulă. Ok. Haideți să trecem mai departe. Am zis că în partea a treia vreau să facem un fișier MIDI și să luăm returnela de pe acest fișier MIDI și să o punem pe un pad. Am aici un style de al lui Viorel Mureșan și vreau să fac un MIDI cu o returnelă de-a lui, care dacă nu mă înșel este pe intro 2. Hai să vedem. Bun, este pe intro 2. Ok. Și track-ul este
AC5. Bun. Vreau să înregistrez acum un fișier MIDI în sequencer. Pentru că nu l-am pregătit și vreau să-l fac, să vedeți și voi cum se înregistrează și în sequencer. Apăsăm pe sequencer. Intrăm în pagina de bază și apoi apăsăm record. Și alegem backing sequence, quick record. Adică să înregistrăm totul odată. Deci ritmul, eventual dacă și cu dreapta, dacă cânt ceva. Mai este și multitrack sequencer unde putem înregistra fiecare track în parte. Și stack back sequence. Cine a lucrat prin sequencer știu aceste opțiuni. Totuși noi acum o să discutăm despre backing sequence, quick record. Bun, intrăm. Selectăm intro 2. Gamma o să fie la minor. Așa, văd că s-a activat și terța. Bun. Și îi dăm drumul înregistrării. Bun, ajunge. Acum facem un test, să vedem câte măsuri și dacă totul este în regulă cu mid-ul. Bun. Sunt 8 măsuri. Ok. Salvăm mid-ul. Salvăm mai de să vedem unde salvăm, să zicem aici. Bun. Nume, pregătește-te. Ok. Bun. Ieșim afară. Ne ducem la record să importăm returnela. Nu. Am uitat să fac ceva. Ne întoarcem în sequencer. Selectez mid-ul. Bun. Și acum este o chestie foarte importantă. Nu o să mai putem importa track-ul din mid cum am făcut până acum. Deci din style copy va trebui să folosim funcția import. Și atunci haideți să vă arăt, să vorbim în timp ce vă și explic. Dacă mergem la record new pad, nu o să mai putem folosi funcția de la pad edit style copy, pentru că nu mai este style, că este mid, da? Nu putem nici pad copy, că aici e vorba de pad, să copiem dintr-un pad într-altul. Și atunci trebuie să folosim funcția import. Import SMF. Bun. Problema este cu această funcție, dacă importăm un fișier MIDI, această funcție ia doar track-ul numărul 10, deci cum ar veni tobele. Deci dacă acum import fișierul care l-am creat, de fapt o să-mi ia track-ul de tobe. Ei. Ia să vedem. Deci sunt tobele, da? Bun. Ce facem acum? Ca să ne ia returnela respectivă. Vedem unde este returnela. Cred că este pe track cu numărul 16, dacă nu mă înșel. Solo track și testăm.
Ce trebuie să facem noi? Trebuie să o mutăm sau să o copiem de pe trackul numărul 16 pe trackul numărul 10 ca să putem să o importăm pe pad, da? Deci, ștergem trackul cu numărul 10 și acum copiem trackul 16 pe trackul 10, da? Mergem la meniu, așa, Song Edit, Copy, alegem Override, puteam nici să nu mai șterg trackul dacă, și aleg From Track, adică de pe ce track, da? De pe trackul numărul 16, da? Ce măsură? Măsura numărul 1. Sfârșitul măsurii pune maxim, cred că era 8 dacă nu mă înșel. O să la 10, nu contează. Bun. To track, adică unde? Păi pe trackul numărul 10, așa am spus, da? De pe 16 pe 10, începând cu măsura 1 și se repete doar o dată. Deci, încă o dată, mod override, de pe trackul numărul 16, unde este returnela în fișierul MIDI, începând cu măsura 1, deci de la început, și câte măsuri să copiem. Dacă, de exemplu, 10, maxim putem să copiem 8. Eu le copii pe toate deocamdată. Unde copiem? Pe trackul numărul 10, începând cu măsura 1 și să repete o dată. Dacă punem aici de 2 ori, o să copieze de 2 ori formula respectivă. Noi lăsăm o dată. Dăm execute și testăm să vedem dacă l-a copiat corect. Deci selectăm trackul numărul 10 și pe solo track, da? Și testăm. Este ok. Salvăm. Să văd, am făcut o prostie? Nu, ok. Salvăm. Pregătește-te DR ca să știu că este copiat pe trackul de tobe. Și acum ieșim afară. Record new pad, import SMF, selectăm fișierul MIDI care l-am modificat, pregătește-te DR, de la drums, executăm, ne întoarcem în prima pagină, facem setările cu care v-am obișnuit, așa, ACC, one shot, do major, nu este do major aici, este din la minor. Așa, și facem un test. Da? Trebuie să setezi și instrumentul că a rămas pe kitul de tobe. Pun un acordeon și testăm. Hai să încerc să testez în prima pagină. Să vedem. Deci sunt 11 măsuri. Bun. Ce am observat aici? Prima măsură este goală, deci trebuie să o ștergem. Și când importăm pe un intro, să zicem că facem un fișier MIDI, fișierul acesta care l-am făcut îl pot pune și pe un intro la un style dacă vreau. Ei, în momentul în care îl importăm s-ar putea să la început să fie o măsură goală. Ce facem în acest caz? O ștergem. Mergem la meniu, pad edit și nu mergem la delete, mergem la cut și dăm start. Prima măsură și câte măsuri ștergem? Ștergem una. Începând cu prima măsură, ștergem prima măsură. Așa, punem pe 8, cred că erau 8 măsuri și testăm.
Este tot în regulă. Dăm un pic expression-ul mai tare și salvăm. Deci este, după cum am zis, din la minor. Pregătește-te la minor. Pregătește-te. Haideți să facem așa, că nu mai încape. La minor. Bun. Ieșim afară. Selectăm style-ul original. Punem pad-ul. Vedem un pic volumul e ok. Și testăm. După cum puteți vedea, tot este în regulă, merge și acest procedeu. Deci, ați văzut, sunt 3 feluri diferite de a pune o returnelă pe pad. Am încercat să vă explic, sper că am reușit, toate 3 modalitățile și puteți lăsa comentarii dacă am omis ceva, dacă mai era nevoie să adaug ceva. Totuși sper că am fost destul de explicit și ați prins ideea, ați înțeles exact cum trebuie procedat. Cei mai importanți parametri care trebuie să-i setăm, după cum am zis, sunt la Entity Type și Table, trebuie pus pe Fixed No Transpose și la Path Controls trebuie pus pe ACC, în cazul returnelelor. Dacă setați corect acești 2 parametri și mai ales puneți în numele padului, în titlu, puneți gamma, nu veți avea probleme și veți putea cânta și veți cu această returnelă foarte ușor, fără să aveți probleme în timpul cântării. Să vă treziți că returnela cântă într-o gamă și voi cu armonia cântați în altă gamă. Bun, închei acest tutorial. Am vorbit iarăși destul de mult, aproape o jumătate de oră. Sper că nu v-am plictisit. Și o să încerc să mai fac, dacă Dumnezeu mi ajută, încă un tutorial despre paduri cu care o să și închei această serie, în care o să încerc să explic cum copiem un pad dintr-un alt set. Pentru că întrebarea aceasta am primit-o de la multe persoane pe Facebook și chiar am văzut-o în multe grupuri. Pe mulți am văzut punând această întrebare, pentru că copiau un pad, dar când îl testau nu se auzea nimica. Și o să încerc în materialul viitor să mă ocup și de această problemă. Rămâneți cu bine și să ne auzim cu bine. Doamne ajută!